frumoasă floarea toamnei. Frumoasă floarea toamnei, tu singur ai rămas, când toate celelalte zac moarte pas cu pas. E fața ta lovită de stropii ploii reci, dar strălucești mai dulce cu cât mai greu te apleci. În jurul tău grădina e un cimitir de flori. Tu știi că vine iarna și știi curând că mori, și totuși lupți păstrându-ți curajul neclintit în amintirea scumpă a soarelui iubit. Când toate celelalte se ofilesc și mor, când totul-i deznădejde și plâns de-al verii dor, când totul e ruină părând pe veci pierdut, tu stai luptând eroic pe locul cunoscut. Cu ai tăi căzuți sub colții dușmanului la rând, nu-ți părăsi chemarea, rezistă rămânând. Știind că-i până la urmă vrăjmașul învingător, zâmbind, primește-ți moartea privind spre viitor. Cu ultimele lacrimi de gheață pe obraz, privește neclintită spre soarele viteaz și mori încredințată că el va triumfa și în ziua biruinții și tu vei învia. Amin. Frumoasă mea iubire, frumoasă mea iubire de dulcele Iisus, crești și mai fericită în anul care vine și adui mai sfinte roade cu fie ce apus spre răsăritul veșnic, cum cere El la tine. Crești binecuvântată, iubirea mea curată de frați și de Hristos, ca în oricare vreme ar fi El să ne cheme, să-L întâlnim frumos. Frumoasa mea iubire de frații mei din tâi, un duh cu ei în toate să-mi fii de orice dată. Din ape-mi ieși mai sfântă, din foc mai sus rămâi, din lupte-mi ieși mai tare, din lume mai curat. Frumoase aripi sfinte cu care zbor spre cer, îmi creșteți și mai albe ca neaua curăției și mă lăsați odată la veșnicul mister în care strălucește sudoarea datoriei. Amin. Frumoasă-mi e cu tine, frumoasă-mi e cu tine, Iisuse, orice cale, pe orice unde am trece și orice unde am sta. Prin orice întuneric vedem urmele tale, prin orice strălucire cunoaștem umbra ta. Iisuse, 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 cunoaștem umbra ta. Prin orice strălucire cunoaștem umbra ta. În cântecele noastre e amara ta durere, pe lacrimile noastre e dulcele-ți sărut. Când tu ne dai într-una mai mult decât știm cere, și noi ți-ntoarcem ție la fel ce ne-ai cerut. Iisuse, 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 la fel ce ne-ai cerut, și noi ți-ntoarcem ție la fel ce ne-ai cerut. Tot drumul dus cu tine e o dulce împărtășire cu tainele ascunse, dar luminate acum. Răspântiile scumpe, popasuri de sfințire, purtând al rugăciunii dumnezeiesc parfum. Iisuse, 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 dumnezeiesc parfum, purtând al rugăciunii dumnezeiesc parfum. O, apără-ne, Doamne, lumina de furtună și florile de flăcări și roa de îngheți, și înalță-ne acasă cu dragostea împreună pe cântecul de clopot al sfintei dimineți. Iisuse, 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 al sfintei dimineți, pe cântecul de clopot al sfintei dimineți. Frumos e viitorul spre care vă îndreptați, voi cei ce cu credință și dragoste luptați. Frumoasă este în ceruri ca soarele frumos, cu nuna ce vă așteaptă, vitej ai lui Hristos.
Frumoasă e lucrarea în care ați fost chemați, și numele, și haina, și steagul ce-l purtați. Frumos să-i faceți lucrul, să aduceți rod frumos. Acei ce nu fac astfel, nu-s vrednici de Hristos. Frumoasă e credința pe care o apărați, nădejdea și iubirea pe care le cântați. Frumos e adevărul vestit de voi frumos, trimeși ce duceți lumii solia lui Hristos. Frumoasă e veșnicia în care o să intrați, voi cei ce până la moarte frumos o să luptați. Frumos în veci e cerul sfârșitului frumos, nebănuită slavă vă așteaptă la Hristos. Nebănuită slavă vă așteaptă la Hristos. Amin. Ce limpede și ce frumoasă neprihănirea strălucea îndelungatul timp cât omul în ascultare viețuia. Ce ochi curat, ce luminoasă înfățișare ar fi avut a cei care îl vedeau pe Domnul cu suflet de uimire mult. Cât trebuie de fericite să fi fost zilele mereu când ei umblau în ascultare și în dragoste cu Dumnezeu. Și cum a coborât deodată păcatul întunecos și grav, umplând de groază și apăsare ființa omului bolnav. Cum a venit în plină pace blestemul morții întunecat peste lumina bucuriei și a cântecului minunat. Și câte îndelungate viaturi ținut achinu apăsător, până a venit lumina dulce a soarelui mântuitor, până a venit Hristos să aducă pe cruce al mântuirii preț, să înalte întreaga creațiune la starea primei frumuseți. O soare al neprihănirii, dar chiar și în vechiul legământ tu ai prealuminat lucefe pe fața căror te-ai răsfrânt. Lumina ta, venind spre dânsii, i-a luminat de-au strălucit, atât de minunat în noaptea ce lângă tine s-a sfârșit. Cum străluceau atunci, dar astăzi în strălucirea ta cum pierde? Cum copleșește totul, jertfa și crucea ta, și aici și în cer? Noroade întregi își trag de-a bururi din ea întreagă viața lor. Mulțimi nenumărate îmbracă al slavei in strălucitor. Prin înnoirea jertfei tale, prin harul care l-ai adus, tu, cel ce ne-ai deschis Edenul, fii binecuvântat, Iisus. Primim, privind neprihănirea ca darul cel mai prețios, cu care îmbracă prin credință la capăte ai săi Hristos. Și în așteptare ei întoarce mereu privirile spre cer și spre pământul nou pe care vor fi comori ce nu mai pierd. Atunci, o neprihănire, lumina veșnicei frumuseți, vei străluci de peste toate, dumnezeiește de mărești. Văzându-te în fiecare și în tot, tu singură vei sta să te uimești în veci, ce scumpă și dulce-i frumusețea ta. Neprihănire, ipcere al omului dumnezeiește.